Viața pe un peron. Scenariu radiofonic de Carol Erdős, după romanul omonim al lui Octavian Paler. Pe toți cei care veți auzi eventual ce spun, vă consider judecătorii mei. M-am săturat să discut doar cu mine, să mă judec singur. Și când vă gândiți, domnilor, că a fost o vreme în adolescența mea insolentă când am vrut să mă fac sfânt, profet, predicator sau așa ceva și să mă duc în pustiu. În realitate, gara asta pustie e chiar o grotă, iar eu sunt aici ca un sfânt într-o grotă. Numai că mi-e foarte frică, iar unui sfânt n-ar trebui să-i fie frică. Eu sunt pe jumătate șobolan, din păcate, și pe jumătate sfânt. Și nici profet nu sunt, cu toate că am visat asta. Fiecare profet are un Dumnezeu al lui pe care îl servește. Nu poți fi profet așa pe contul tău, profetul ideilor tale. Asta ar însemna să te crezi tu însuți Dumnezeu. Și nici predicator nu sunt. Ce vreți predicator mai ratat decât unul care, în pustiu fiind, nu poate vorbi cu pustiul și are nevoie de oameni? Între mine și dumneavoastră trec cârduri de ciori care zboară peste câmpul din fața gării și odată cu umbra lor se rotesc amintirile întâmplărilor care m-au adus aici, pe acest peron. Sunt apoi săptămânile sau lunile, nici eu nu mai știu bine, cât am stat împreună cu Eleonora aici. Drumurile prin pădure, prin mlaștină, îmblânzitorii de cobre pe care i-am văzut sau i-am visat, tufele de oțetari pe care le văd sau le visez. De câteva săptămâni încerc să zăresc în direcția mlaștinii silueta Eleonorei, așa cum a plecat, cu trenciul pe umeri. Observați câte lucruri ne despart? Ne desparte poate și propria mea moarte. Pentru că după ce voi termina de spus totul și dacă până atunci Eleonora nu se va întoarce, voi pleca singur. Nu mă deranjează nimeni aici, nici măcar Dumnezeu. Pot să-mi fac în liniște spovedania. Dacă vreau o întrerup, dacă vreau o continui, sunt mai liber decât a fost vreodată orice păcătos. Până și numele gării e o șaradă, se reduce la 3 litere, E-R-O, Ero. Într-o zi m-am jucat încercând să compun un cuvânt adăugând o literă, Eros, Ero, 0. Am și un decalog aici. Citesc în fiecare zi una din cele 10 porunci să mă conving să o urmez. Prima poruncă: să aștepți oricât. A doua poruncă: să aștepți orice. A treia poruncă:
Să nu-ți amintești în schimb orice. Nu sunt bune decât amintirile care te ajută să trăiești în prezent. A patra poruncă: să nu numeri zilele. A cincea poruncă: să nu uiți că orice așteptare e provizorie, chiar dacă durează toată viața. A șasea poruncă: repetă că nu există pustiu, există doar incapacitatea noastră de a umple golul în care trăim. A șaptea poruncă: nu pune în aceeași oală și rugăciunea și pe Dumnezeu. Rugăciunea este uneori o formă de a spera a celui ce nu îndrăznește să spere singur. A opta poruncă: dacă gândul ăsta te ajută, nu evita să recunoști că speri neavând altceva mai bun de făcut, sau chiar pentru a te feri de urmările faptului că nu faci nimic. A noua poruncă: binecuvântează ocazia de a-ți aparține în întregime. Singurătatea e o târfă care nu te învinuiește că ești egoist. A zecea poruncă: amintește-ți că paradisul a fost aproape sigur într-o grotă. De câte ori sunt în dificultate, apelez la el, la Decalog. Cea mai greu de urmat e porunca a treia din Decalogul meu: nu sunt bune decât amintirile care... Cum să evit amintirile care nu mă ajută să trăiesc în prezent? Cu ce rămân dacă alung amintirile? Cu nimic. Nu o pot urma. Trebuie să-mi amintesc. Trebuie. Odată eram într-o frizerie. Țin minte fiecare amănunt. Era primăvară, aerul se încălzise brusc, lumea zâmbea pe străzi și se simțea în aer că miracolul începea. În timp ce frizerul mă tundea, vedeam la garderobă o femeie cam de 45 de ani, cu un aer simplu, modest îmbrăcată și cu ceva blând și casnic în atitudini. Stătea la garderobă în aceeași poziție, fără nicio mișcare, fără nicio vorbă, privind în gol. Aveam impresia că nici nu se gândea. Uite, așa ar trebui să stau și eu dacă vreau să fiu un copac, mi-am zis. Când venea un client, îi lua cu mișcări automate pardesiul și pălăria, dădea de 2-3 ori cu peria, mulțumea cu voce înceată pentru bacșișul primit, după care își relua imobilitatea și tăcerea. La un moment dat, am văzut-o cum se îmbracă, ia o pungă de plastic și se îndreaptă spre ușă. Când s-a întâmplat ceva, probabil un frizer i-a zis ceva ce nu auzisem. Eu o vedeam numai pe ea în oglindă. A stat câteva clipe privind fix spre partea din funda frizeriei. Apoi s-a congestionat și a început să strige. Pe măsură ce striga, vocea îi se subția, devenind țipăt, până ce țipătul s-a sfârmat. Simțea că vocea nu mai ajută și țipa atunci și mai tare. Țipătul ei era înfricoșător. Nu am înțeles nimic. Era un țipăt animalic. Ce m-a înfricoșat era că nimeni din frizerie n-a întors capul spre locul acela.
Pentru ceilalți, femeia aceea tăcea în continuare la garderoba ei sau plecase. Înțelegeți? Țipătul ei nu exista, nimeni nu vrea să-l audă, inclusiv eu, căci în tot acest timp l-am lăsat pe frizer să mă tundă mai departe. Frizerul mi-a explicat că lucrase acolo mai de mult. Fusese concediată, neavând din ce trăi, venea să-și facă treaba mai departe fără niciun salariu. Se mulțumea cu bacșișul primit. Unul din frizeri îi aruncase o vorbă grosolană, adăugând că nu e nevoie de ea acolo. De ce venea? Țipătul ei plutea în frizerie. Rumoarea era aceeași ca de obicei. Criză de isterie! Am mai văzut noi de astea. Singurul comentariu pe care l-am auzit. Atât. Înțelegeți? Am avut sentimentul că primăvara aceea care începe e indecentă. A fost ca o revelație. În acea clipă am știut că nu voi putea să mă mint niciodată. Țipătul disgrațios și disperat, animalic al acelei femei sfâșease brutal tot ce țesusem eu cu grijă ani de zile. Fericire, lumină, frumusețe, gogoș, ca cealma, domnilor. Nu există decât țipătul și tăcerea, gemete de animal înjunghiat și exclamația: am mai văzut noi de astea! Omul? Nu există omul decât în tratatele de filozofie care se mulțumesc cu abstracțiuni. Am priceput că trăiesc într-o minciună aurită. În realitate există mai multe feluri de oameni: omul călău, omul victimă, martorul om care se amuză, martorul om indiferent care nu aude sau care pleacă pentru că nu-i place spectacolul. Și există și omul care se revoltă, dar nu îl poți vedea totdeauna. Îl copleșesc martorii, dintre care se aleg mereu și călăii și victimele, pentru că spectacolul trebuie să meargă fără oprire. Așa a eșuat pasiunea mea pentru frumusețea umană, abstractă. Ceva se schimbase definitiv în viața mea. Mai precis se zdruncinase. Am început să mă duc la tribunal, să asist la procese. Întâlnindu-mă cu unul din judecători, într-o zi i-am zis că dăduse o sentință greșită. Odată după citirea sentinței, m-am ridicat și am protestat împotriva verdictului. Am fost scos afară din sală. Voiam să-i oblig pe cei din jurul meu să audă, să le strig: nemernicilor, nu vă faceți că nu auziți, întoarceți-vă și întrebați-o pe femeia care țipă. Ce vrei, femeie? Sau porunciți, încetează, luați-o de mână și dați-o afară, scuturați-o de umeri. Femeie nebună, ce te-a apucat? De ce faci gălăgie? Sau orice altceva. Dar întoarceți capul, măcar atât. Nu continuați ca și când nimic nu s-ar fi întâmplat. Smulgeți-vă măștile de sticlă. Înțelegeți? A devenit pasiunea mea să smulg măștile de sticlă. Lumea e plină de măști de sticlă. Te uiți și nu le vezi. Mângâi fața unei femei și nu simți masca. Doi îndrăgostiți se sărută și nu simt. Mama își crește copilul și odată cu obrazul lui crește și masca de sticlă. Aceste măști nu se văd. Fiecare își vede de viața lui sub clopotul de sticlă. Într-o zi am țipat pe stradă. Nimeni nu m-a întrebat ce am, dar în câteva clipe în jurul meu era gol.
Pe motiv că nu eram în toate mințile, m-au concediat de la liceu. Fusesem profesor. M-am întâlnit cu aprudul de la tribunal. M-a întrebat ce fac. I-am șoptit la ureche: fac procesul țipetelor. Am enumerat mai întâi pe hârtie argumentele care predau contra femeii de la frizerie, pe altă hârtie argumentele care erau de partea ei. Țipătul nu este un argument, dar este o dovadă că omul acela nu mai are ce face cu logica. Așa a început o altă nebunie a mea. Toate raționamentele mele au început astfel să devină procese. Orice gândeam, căutam și reversul. Nu mai era nimic curat. Totul era murdărit de contrariu acelui lucru. Eram un fel de Sisif care își arunca singur stânca pe coasta muntelui odată ajuns sus. Fiecare idee o transformam într-o partidă de șah. Jucam pe rând și cu piesele albe și cu cele negre. Câtă vreme era Eleonora aici, puteam vorbi cu ea. Dacă nu pleca, n-aș fi ajuns să transform gara în confesional. Într-o dimineață mă uitam la soarele care răsărea, întrebându-mă ce s-ar întâmpla dacă toate cobrele din lume le-ar amenința în clipa aceea. Firește, nu s-ar întâmpla nimic. Dacă s-ar fi repezit să-l muște, cobrele ar fi reușit cel mult să-și umple saliva de lumină și să-și vadă veninul incinerat. Soarele răsărise la 6:17. A doua zi a răsărit la 6:16 fix, conform calendarului. Nimic în lume nu-l putea opri să răsară la ora prevăzută. Iată o lecție care ni se dă în fiecare dimineață și pe care ne ferim să o înțelegem. Somnul rațiunii naște monștri, spunea Goia. Dar și somnul dragostei naște monștri, și somnul încrederii în ceilalți. Multă vreme nu mi-am dat seama, de pildă, că eram urmărit. Aducându-mi aminte că mi-am uitat cartea cumpărată la un anticariat, m-am întors și am dat nas în nas cu un individ care a bâiguit ceva. Nu i-aș fi dat atenție, dar semăna cu cerșetorul pe care nu-l mai găsisem la colțul străzii. Ieșind din anticariat, l-am văzut din nou. Mă aștepta. M-a condus până acasă. În oraș își făcuseră apariția niște ciudați îmblânzitori de cobre. Trecătorilor le era silă și teamă. Îmblânzitorii erau din ce în ce mai mulți. Se uitau provocator și aruncau vorbe în doi peri. Cine se apropie? Cine are chef să fie mușcat? Poftiți, moartea e gratis. Încercați, nu vă costă nimic. Scoteau din buzunar un fluier și cântau un cântec ciudat, trist, amenințător și nerușinat în același timp. Trecători îngroziți treceau și, ca să nu fie bănuiți că n-au înțeles mesajul cântecului, lăsau obolul în pălăria îmblânzitorului. Toți acești îmblânzitori de cobre aveau chipul frizerului care îi vorbise grosolan acelei femei. Iar când m-am uitat mai atent, am observat că locuitorii orașului începuseră să semene tot mai mult cu femeia care țipase. Imediat mi-am dat seama că prin frica noastră îi ajutam pe îmblânzitori să ne înfricoșeze și mai rău. Au ajuns la forme revoltătoare. Femeile, de teamă să nu le fie mușcați copiii, au ajuns să se culce cu îmblânzitorii. Se lăsau posedate în văzul lumii, apoi plecau strivite de rușine. Unele s-au sinucis. Când i-am dat unui îmblânzitor o monedă, el m-a strigat și m-a privit ironic.
moneda asta nu mai circulă azi. Și mi-a întins o monedă pe care se afla chipul lui Robespierre. M-am mirat, dar n-am zis nimic. Mă temeam. N-am mai ieșit din casă, însă în fiecare seară venea la mine, suna la ușă, iar când deschideam se uita ironic și îmi spunea: mâine va fi timp frumos. Mâine va fi timp frumos. Formula îmi era cunoscută. Robespierre îi spunea asta Eleonorei Duplé în seara dinaintea trimiterii lui la ghilotină. Așadar, mâine va fi timp frumos era un avertisment. A doua zi, spre seară, am văzut doi îmblânzitori cercetând îndelung casa mea. Unul îi șoptea ceva celuilalt, arătând intrarea. N-am dormit toată noaptea. M-am hotărât să iau o doză mare de somnifere, dar când m-am dus la bucătărie să iau paharul cu apă, am auzit din nou acel țipăt al femeii de la frizerie. Parcă era și mai îngrozitor. Acum am distins și un cuvânt. Lașule! Mi-a scăpat paharul din mână. Se sfărmase ca și țipătul ei. Am aruncat somniferele și am fugit afară. Ore întregi am mers în neștire. Am ajuns în gară, am luat primul tren. La un moment dat am auzit controlorul. Mi-am dat seama că n-am bilet. La prima oprire m-am dat jos. M-am urcat într-un marfar. Am adormit. Iar când m-am trezit, într-o haltă, m-am dat jos și de acolo am mers de-a lungul liniei, ajungând aici, în gara asta pustie. Nu vă grăbiți să trageți o concluzie. În sfârșit, credeți ce doriți. Poate că am rătăcit drumul între coșmar și realitate, dar să știți că nu mă joc cu vorbele. Stăteam aici, în gară. Devenisem numai amintire, numai trecut. Începusem să deosebesc singurătatea de pustiu și să înțeleg prăpastia care le desparte. Apoi, după multe zile de singurătate, m-am dus la o necunoscută din sala de așteptare și i-am spus: iertați-mă, eu sunt cutare, dumneavoastră cine sunteți? Cam așa s-a întâmplat. Nu-i spuneam Eleonora. Numele mi se părea prea lung și pe urmă o suspectam că nu e numele ei adevărat. M-am obișnuit să-i spun Fetițo. Ne-am povestit unul altuia cum am nimerit în gar, încercând să găsim un rost, o explicație, un sens. Poate că pustietatea asta n-are legătură cu lumea. Poate că trenul pe care îl așteptăm nici nu există. L-am născocit noi ca să avem ce aștepta. Singuri ne-am pironit aici. Suntem proprii noștri gardieni. Suntem proprii noștri gardieni. Țin minte până și tonul cu care vorbea. O aud și acum, așa cum aud vântul. În copilărie îmi plăceau enorm hârtiile de staniol colorate. Le aranjam și le adunam cu grijă într-o cutie. Fiecare avea o altă culoare. Într-o zi, cineva mi le-a luat și a făcut din ele un glob. Strânse în bulgărele acelea cenușiu, foițele mele colorate nu m-au mai interesat.
Așa am procedat și cu amintirile mele. N-am vrut să târăsc după mine prin viață bulgărele de staniol și am preferat să trăiesc fiecare clipă prin ea însăși, până nu intră și ea în globul acela posomorât. Nu am amintiri prea multe, nu mă am decât pe mine. M-am învățat să nu mă zbat prea tare, deoarece ursitoarele mele au vrut să nu pot face în orice împrejurare deosebirea dintre bine și rău. Eram mulțumită cu ce mi se oferea și am rămas singură. Totul a început cu un telefon. Cineva din greșeală a sunat și m-a amuzat cât de rău se bâlbâia tot cerându-și iertare. În ziua următoare m-a sunat din nou, a treia zi la fel. De fiecare dată la ora 5 fix după amiaza. La început m-a agasat, pe urmă m-a distrat. Era un joc care a sfârșit prin a deveni o necesitate. Doream să vină cât mai repede ora 5. Lăsam totul baltă și fugeam acasă când se apropia ora 5. Discuția pornea din același punct. Ce mai faci? Îmi povestea fel de fel de lucruri. El știa despre mine câte ceva, însă nu m-am întrebat de unde. Cum arăți? L-am întrebat odată și în clipa aceea mi-am dat seama că nu știam nimic despre el, nici ce profesie are, nici cum arăta. De ce te interesează? Mi-a replicat după o lungă tăcere. Așa. Aș vrea să nu fii numai o simplă voce. Lasă, poate altă dată. Era evident că nu-i făcea plăcere. Evita. Apoi am început eu să-i povestesc tot felul de fleacuri. L-amuzau grozav. Crezi că vom discuta așa toată viața la telefon? L-am tachinat într-o zi. Când te plictisești, spune-mi, te las în pace. Vrei să închid acum? Nu, n-am zis asta. De fapt, înseamnă că doar te distrezi. Nu glumi, te rog, pe tema asta. Atunci am fixat o întâlnire. M-am dus și am așteptat o jumătate de oră. N-a venit. Cum am ajuns acasă, a sunat telefonul. De ce n-ai venit? M-am temut. Te-ai temut? De cine? De noi. Dacă eu nu arătam cum te așteptai tu, dacă tu nu arătai cum te-am văzut eu. N-am mai insistat. Am continuat așa câteva luni. Stăteam de vorbă despre orice, despre ce se întâmpla în lume, cu excepția vieții lui. Într-o zi n-a mai sunat. În noaptea aceea n-am dormit. Și nici în următoarea noapte. Și nici în următoarea. Mă îndrăgostisem de o voce. Ar fi fost absurd. Eram prea singură ca să mă debarasez ușor de unicul meu punct fix. Într-o zi m-a sunat din nou. Iartă-mă, am fost plecat și nu am putut să te sun. Asta a fost toată explicația. N-am pus întrebări. Mă suna mai rar și la ore diferite. Era totdeauna grăbit și se temea parcă de ceva. Ca și cum se simțea amenințat, urmărit. Într-o după-amiază, când mă întorceam acasă, mi-a ieșit în cale un individ slab cu ochelari, care mi-a pus în mână un plic alb, murdar de transpirație, și s-a îndepărtat. Când am citit, am încremenit. Într-un stil vulgar era relatată acolo o poveste întreagă despre necunoscutul cu care vorbeam la telefon, că era un individ fără scrupule, că își tortura nevasta și copiii, că era un escroc urmărit de poliție și, prin urmare, era mai prudent să nu-i mai răspund.
În aceeași seară, când a sunat telefonul, m-am străduit să fiu calmă. Dar nu puteam să trec peste ce se întâmplase. O porcărie. Nu-i adevărat? Ar fi timpul să ne explicăm. Nu asta e important. Dar ce? Faptul că mi-ai devenit dragă. Nu cred că a fost făcută vreodată vreo declarație de dragoste cu un ton mai obosit și mai trist. Nu m-a lăsat să comentez. Mi-a spus grăbit că va lipsi o vreme și a închis. Într-adevăr, zile în șir telefonul n-a mai sunat. Umblam mult să obosesc și să pot dormi. Într-o seară, întorcându-mă acasă pe o stradă mai puțin populată, am auzit un zgomot în spatele meu. Deodată s-a făcut întuneric. În colț mai ardea un felinar, inima îmi bătea cu putere. Am mers mai departe, dar și acest felinar a pocnit și s-a lăsat bezna. Am mers cu frică până acasă. În zilele următoare s-a repetat aceeași poveste cu becurile pe străzi. Ziarele scriau, poliția a intrat în alertă, dar după un timp s-a lăsat tăcerea. Nimeni nu lua nicio atitudine. Oamenilor le era frică și nu știau de ce. Municipalitatea nu mai înlocuia becurile, oricum urma să fie sparte. Polițiștii patrulau. La început erau foarte siguri pe ei, dar într-o dimineață a fost găsit un polițist mort. Teama creștea. Polițiștii erau neputincioși, nu aveau voie să folosească armament. Au început să demisioneze, să stea acasă. Orașul era ca o umidă imensă, neagră. Oamenii așteptau să se întâmple ceva. Nu se întâmpla nimic. Au fost sparte și ultimele becuri. N-a fost nimeni omorât o vreme. Teama însă îi stăpânea pe toți. Paradoxal, toți au răsuflat ușurați când au auzit că în oraș au început furturile. Hoții au început să bântuie. În curând totul a luat proporții de coșmar. Fete violate, spargeri de locuințe. Oamenii se baricadau în case care deveneau celule cu gratii la geamuri și uși. Cineva a lansat ideea că ar fi bine să aibă fiecare un câine care să-l apere. Cei care au pregătit această idee au profitat. Toate piețele orașului au fost inundate de câini de toate rasele, care mai răi. O adevărată speculă cu câini, prețuri piperate. Unii s-au îmbogățit din această afacere. Se părea că urma o liniște. Dar ea avea ceva ciudat în ea. Fiecare mergea cu câinele lui. Aceștia noaptea făceau un zgomot infernal, apoi săreau și mușcau pe cine nimereau, devenind periculoși. Așa au apărut dresorii. Câinii au fost dresați, nu mai mușcau decât dacă erau asmuțiți. Dresorii erau la modă, stăpâneau orașul. Primarul a fost schimbat cu un dresor, șeful poliției, președintele tribunalului, la fel. În funcțiile cheie au fost puși dresori. Oamenii se temeau în același timp de întuneric, câini, hoți și dresori, iar toate astea se anulau reciproc. Cu excepția mea, toată lumea avea câini, dar nu se discuta despre ei. Unii care protestaseră s-au trezit pe neașteptate pe stradă mușcați de câini. Când s-au dus la spital, li s-a spus că doctorii n-au voie să îi îngrijească. Trebuiau să dovedească mai întâi ce fel de câini i-au mușcat. Într-o seară din asta a sunat telefonul. Era el. Parcă îl urmărea cineva. Bună seara!
Ai auzit și tu ce se întâmplă în urbe. Mi-a bâiguit ceva despre soția lui, despre copii, și am auzit clar zicând: Acum mi-e frică de ce? că mă omoară. Cum? Cine? Ea, în somn. Din cauza mea? Nu, tu n-ai niciun amestec, din cauza mea. Ce-ai făcut să te temi de așa ceva? E absurd. Nu e absurd, e foarte posibil. Iar dacă nu te voi mai suna, să știi că asta s-a întâmplat. Dar de ce? Fă-mă să înțeleg, e nebună? Nu, își iubește copiii ca o nebună. Apoi a început să-mi explice. Era judecător. Luase pe cont propriu anchetarea cazurilor cu becurile sparte și nimerise pe o pistă primejdioasă, incredibilă, de care știa numai el. Era sigur că dresorii au spart becurile. Totul se desfășura după un plan diabolic. Vroia să dea de acest fir. A observat că era urmărit. Cineva cu un câine îl urmărea. Trecea pe lângă el, câinele mărâia și dresorul îi zicea: Dresorul îi zicea câinelui: nu acum, mai târziu va fi al tău. Când ridica telefonul, auzea. Aud mărâitul câinelui. Nu putea spune nimic, că nu avea cui. Soției îi se făcuse milă de el la început și i-a spus să fie atent. Apoi, evoluând lucrurile, s-a speriat și a cerut să nu facă pe Don Quixote, ci, dacă trebuie, să latre ca să-și salveze copiii din ghearele câinilor. El nu o asculta. Voia să afle adevărul. Dar ce mă interesează pe mine adevărul? Țipa ea, isterizată de frică. Și ce interesează pe copii adevărul? Ascultă, dacă pui în pericol viața copiilor și soarta lor, să știi că te omor cu mâna mea. Nu mai e nevoie să-ți facă ei de petrecanie. Nu-ți îngădui să-i sacrifici pe copii. Dar nu mă sacrific decât pe mine. I-a răspuns el. Cum te sacrifici numai pe tine? Crezi că se vor mulțumi să se răzbune împotriva ta? Ei știu că și eu știu și că și copiii au auzit. Dacă nu te astâmpere, o vom plăti cu toții. Și nu-mi pasă de mine, înțelegi? Dar pentru nimic în lume nu voi admite să pui în pericol viața și viitorul copiilor. Crezi că după ce dresorii îți vor plăti ție ce au de plătit, copiii vor avea liniște? Că se vor putea duce unde vor și că vor putea face tot ce vor? Toată viața îi va urmări nebunia ta și fără nicio vină vor plăti și ei. Atunci l-a amenințat cu moartea. După ce mi-a spus tot, am încercat să-l liniștesc puțin, dar n-am putut. Era totul în zadar. Apoi n-a mai sunat. Cum ultima oară când am vorbit îmi dăduse numărul lui, încercam să-l sun eu. Nimic. Nu răspundea. Am avut un vis groaznic. Se făcea că judecătorul fusese omorât. Soția lui, în timp ce el dormea, deschisese robinetul de gaz din camera lui. M-am dus la înmormântare și am văzut-o. Era descompusă la față și avea o privire care îți făcea rău. La poarta cimitirului au așteptat-o 2 indivizi cu 2 câini și au arestat-o. Tot de la cimitir copiii au fost duși direct la orfelinat. Nu înțelegeam nimic. Ce interes aveau să o pedepsească? Ea făcuse ce aveau de gând oricum să facă ei. Îi scutise de o grijă, de o crimă. În felul acesta își obținuse iertarea. Dar poate că nu există iertare în asemenea împrejurări.
odată el mort, crima era un bun prilej să scape și de ea. Doar și ea știa. Aveau acum cel mai bun pretext să o lichideze legal, să-i facă proces și să o condamne. Când m-am trezit, m-a fulgerat un gând. Dar și eu știu. Înseamnă că nu mă vor cruța nici pe mine. Încercam să-l sun. Nu răspundea. Se auzea în receptor un mărâit. Odată m-am trezit că sună telefonul. Am ridicat, dar nu era el. Să nu încerci să-ți rupi firele de la telefon. Venim noaptea și le legăm la loc. Eram disperată, nu știam ce să fac. Așa a durat o săptămână, o lună, nu mai știu. Apoi am plecat de acasă. Nu știu unde am vrut să mă duc. Am mers în neștire, am ajuns la marginea orașului, de acolo am mers pe câmp. Simțeam un îndemn, nu te opri, și am tot mers. Până la urmă, într-un fel de halt, am găsit un tren. M-am dus până la locomotivă. Nimeni. În pichetul de haltă, de asemenea, nimeni. M-am urcat într-un vagon gol ca să mă adăpostesc. Ploua. Dar acolo am adormit. Când m-am trezit din somn, mă aflam aici, în gara asta, pustie. Poate că imaginația Eleonorei amplificase unele amănunte. Povestea ei semăna din multe puncte de vedere cu a mea și totuși ne deosebea ceva. Ea era o femeie normală pe care împrejurările au exasperat-o și au transformat-o în victimă, pe când eu am ajutat împrejurările să nu mă cruțe. Frica mea e ambiguă. Învingeam șobolanul din mine fără să-i zdrobesc capul. Poate că Eleonora a fost căutată de poliție după ce s-a aflat de convorbirile telefonice cu judecătorul. Nefiind găsită, bănuiala a început să planeze asupra ei. Să presupunem, fetițo, că soția și-a omorât soțul. Îți dai seama că ei nu vor să fie pomeniți în această poveste. Vor prefera să facă din această crimă o poveste de dragoste terminată prost printr-o criză de gelozie. Soția judecătorului își omoară soțul din gelozie, Eleonora fiind la originea răului. Fuga Eleonorei de acasă motivează întreaga poveste. Ea s-a trădat singură. Acum, pentru prima oară, am fost ispitit să fac un proces ca în realitate, să-mi rostesc cu voce tare pledoariile. Ai asistat vreodată la vreun proces, fetițo? Nu. Dacă nu putem face nimic, să facem măcar dreptate. Așadar, eu voi fi procurorul și apoi tot eu voi fi avocatul apărării. Voi chema martorii mai întâi.
Eleonora era stupefiată. Ce martori? Tu trebuie să spui tot ce știi pentru ca sentința să fie cât mai dreaptă. Începem audierea martorilor. Jură că vei spune adevărul și numai adevărul. Jur. O cunoști pe acuzată? Nu prea. Ce înseamnă nu prea? Ai întâlnit-o vreodată? Nu, domnule procuror. Ai vorbit cu ea la telefon? Nu. Atunci ți s-a vorbit despre ea? Da. Cine ți-a vorbit? Soțul ei. Și ce ți-a zis? Că vrea să-l omoare. Atât ți-a spus? Nu, o întreagă poveste. Cea cu câinii. Cât timp ai discutat cu victima până ai aflat că se temea pentru viața lui? Câteva luni. N-ați discutat decât la telefon? Nu v-ați întâlnit niciodată? Niciodată. Nu-ți se pare curios ca doi oameni să discute în fiecare zi la telefon, fără să se cunoască? Ba da. Continuă. La început mă suna în fiecare zi, la 5 fix. Prietenul tău a fost vreodată internat în vreun ospiciu? Ți-a vorbit vreodată de așa ceva? Nu, nu mi-a spus nimic. Dar dumneata? Nu, domnule. Știi ce înseamnă a fi bolnav de frică? Bănuiesc că da. Nu cumva frica te-a făcut să-ți închipui toate astea? Eram un om normal când au început să crape becurile și să apară dresorii. Dar cine sunt dresorii? De unde au apărut? Nu știu. Asta e tot ce știi? Tot, domnule procuror. Fetițo, am terminat cu martorii. Mâine voi pronunța rechizitoriu. A doua zi, Eleonora stătea pe aceeași bancă. Onorată curte, ne aflăm în fața unui caz complex. O crimă rămâne totuși o crimă, orice circumstanțe ar fi invocate. Cum se poate oare să iubești un om, să te măriți cu el, să te culci cu el, să ai copii cu el, să împarți cu el grijile, speranțele și pe urmă să-l ucizi? Mi se va spune că în clipa asasinatului situația nu mai era aceeași. Iubirea murise și în locul ei nu mai rămăsese decât obișnuință. Cei doi nu mai aveau nimic comun decât amintirile și copiii. Iar ea credea că și pe copii el îi pune în primejdie. Deci singura piedică să nu-l ucidă erau amintirile. Între amintiri și copii, o femeie normală trebuie să aleagă copiii. Cine ar dori să păstreze o amintire în locul unui copil? Da, onorată instanță. Și totuși, repet, crima rămâne crimă. Circumstanțele atenuante găsite de justiție sunt vinovate pentru multe crime care s-au săvârșit. Sunt destui asasini care și-au răpus victimele cu grijă de a-și asigura și niște circumstanțe atenuante. Dacă n-ar fi existat atâtea circumstanțe atenuante în justiție, ar fi existat mai puține crime. Puneți în balanță oamenii nevinovați care au murit datorită acestui fapt și rezultatele milei greșit înțelese de judecători. S-au făcut oare criminalii mai buni? Merită să moară un singur om nevinovat pentru a fi noi clemenți cu criminalii? Răspunsul meu e categoric nu. Ce modifică de fapt o circumstanță atenuantă? Mai poate fi înviată victima? Nu. Atunci să recunoaștem că circumstanțele atenuante acționează numai contra victimelor și în favoarea criminalilor. De aceea convingerea acuzării e că singura realitate de care trebuie să ținem seama este că un om, un criminal, a ridicat viața altui om, viața unei victime. De ce ar avea dreptul la circumstanțe atenuante numai criminalii, nu și victimele? Victima era un om hăituit, un om care a acționat din dragoste de adevăr.
să fii urmărit, să trăiești acest coșmar care e relatat pe larg în dosar, să te simți încolțit, să auzi câinii lătrând la telefon, să nu vezi decât indivizi care te urmăresc și câini care așteaptă să te muște. Să știi că acest sinistru spectacol e pus la cale de cei care spărseseră becurile, care erau aceiași cu cei care dresau câinii și care vreau să pună mâna pe întreg orașul. Să știi toate astea, să vrei să scoți adevărul la lumină. Și cine să te oprească? Propria ta soție. Să te îndemne la compromisuri, la umilință, la acceptarea fricii, la desfințarea ta ca om. Victima însăși era un judecător, iar un judecător nu poate trăi fără să creadă în dreptate. Sigur, ar fi trebuit poate să se gândească la soția lui, să o facă să-l înțeleagă, să o aducă de partea lui. Dar el n-a crezut-o nicio clipă în stare de asemenea faptă. Nu bănuia că o împinge singur spre ură și crimă. Ce-i se poate reproșa acestui om? Faptul că n-a acceptat să se umilească? Că a ținut să creadă în adevăr? Că înspăimântat de frică a găsit resurse să se împotrivească fricii? Acuzata i-a imputat că nu-l interesa ce se va întâmpla cu copiii lui. Ei bine, nu e adevărat. Din dosar nu reiese nicio dovadă de cinism din partea victimei la adresa soției și copiilor. Problema ce ne interesează de fapt pe noi este ce credea victima. Era cinic când își continua încăpățânat ancheta? El vroia să cunoască adevărul. Vă întreb pe dumneavoastră care sunteți judecători, ați putea renunța la adevăr? Ați putea să trădați adevărul ca să vă salvați pielea? Dacă răspunsul este da, înseamnă că judecătorul ucis a fost un idealist. Dar dacă n-ar exista niciun judecător idealist, n-ar mai exista justiție. Interesul său ar fi fost să înceteze ancheta, să lase totul baltă și astfel nu s-ar fi întâmplat nimic. Dar el, judecătorul, n-a putut. Era vinovat pentru asta? Trebuia să sacrifice un adevăr care interesa un oraș întreg pentru a-și apăra pielea? Soția asta i-a cerut. Nu trebuie să te intereseze orașul, n-au decât să moară toți, nu vreau să mă expui pe mine și pe copii. Judecătorul n-a știut că a împins lucrurile atât de departe încât ar putea suferi soția și copiii. Dacă știa, ar fi cedat? Să nu-l facem mai idealist și mai erou decât era. Deși n-ar strica să fie printre noi eroi adevărați. Acest om a încercat să repare ceva când și-a dat seama ce se întâmpla cu soția lui. Dar era târziu. Ea nu l-a mai crezut și l-a ucis. Iar acum cere clemență. Oare o puteți acorda cu conștiința curată? Domnilor judecători, gândiți-vă, domnilor judecători, că dând circumstanțe atenuante, faceți o triplă nedreptate. 1. Nedreptățiți victima. 2. Profesia de judecător. Și 3. Îi nedreptățiți pe alții de acum înainte, pentru că judecătorii vor renunța la anchetele lor din egoism, iar asasinii își vor pregăti cu grijă circumstanțele atenuante. Nu uitați toate acestea când veți pronunța sentința. Nu uitați că pe lume există nu numai compasiune, există și frică, iar judecătorii trebuie să micșoreze frica dacă pot. Nu s-o ajute. În procesele mele jucam totdeauna cinstit.
Aruncam toate cărțile pe masă. În rolul procurorului eram procuror. În acela al apărătorului eram apărător. Iar lupta era dreaptă, fără șiretlicuri. A doua zi am făcut aceeași minimă punere în scenă și am pronunțat apărarea. Onorată curte, am ascultat ieri cu surprindere rechizitorul. Vă mărturisesc că nu credeam că se poate pleda cu atâta pasiune împotriva singurului sentiment care dă justiției un sens înalt. Nu dreptatea este lucru cel mai înalt la care poate aspira cineva care a îmbrăcat roba de judecător. Dreptatea poate fi oarbă și rece. Dreptatea poate cădea ca un cuțit de ghilotină pe gâtul unui condamnat. Nu vă speriați, nu voi pleda împotriva dreptății. Scopul, obiectul justiției este dreptatea. Și totuși, onorată curte, un adevărat judecător nu se poate opri aici. Dreptatea singură nu e de ajuns pentru a da grandoare justiției. Dreptatea au făcut și cei care au aplicat legea talionului, care au spus ochi pentru ochi, dinte pentru dinte. Dreptatea s-a împărțit în multe feluri pe lume. Există dreptăți care s-au făcut cu aceeași răceală ca și nedreptățile. Și atunci vă întreb, asta a urmărit justiția? Pentru asta a fost instituită? Pentru a răspunde unei cruzimi nedrepte cu o cruzime dreaptă? Dacă scopul societății a rămas cruzimea și singurul lucru la care a visat omul a fost ca această cruzime să nu fie nedreaptă, ci dreaptă, atunci îl înțeleg pe domnul procuror. Dar dacă omul a urmărit să înlocuiască nu numai nedreptatea cu dreptatea, ci să înlăture chiar cruzimea, atunci cer iertare instanței, dar nu pot decât să-mi exprim surprinderea pentru cele auzite în această sală. Domnul procuror a pledat pentru ceea ce credeam depășit, pentru aplicarea legii talionului, care, în fond logica sa, a murit victima, atunci să moară și acuzata. Nu e aceasta chiar legea talionului? Dar cum a ajuns acuzata să ucidă? Cine a împins-o la asta? Cei care au împins-o sunt cei care au răspândit frica. Da, ei sunt principalii vinovați. Cei care au spart becurile, cei care au umplut orașul cu câini, toți dresorii, toți cei care au făcut-o să creadă că o primejdie mare plana asupra copiilor ei. Nu ea a ucis, ci frica. Iar în acest proces nu există o singură victimă, ci două. Nu voi susține în replică la pledoaria acuzării că judecătorul ucis de soția sa era de vină. El rămâne, cum a zis acuzarea, o victimă. Numai că alături de el, mai tragică, este o altă victimă, o femeie, pe care frica a scos-o din minți, a transformat-o în unealta ei. Domnilor judecători, veți da dreptate fricii? Veți lovi acolo unde a lovit și frica? Nu cer circumstanțe atenuante pentru clienta mea. Învinuiesc frica, deoarece ea a târât ambele victime într-o tragedie. Adevărul ăsta e. Eu vă cer să nu înjosiți dreptatea împingând-o în tabăra fricii. Ei, fetițo, acum să te văd. I-am spus Eleonorei. Te liberează. Eu? Evident. Să știi că sentințele n-au fost niciodată specialitatea mea.
Am pus lângă decalog o altă foaie de hârtie pe care am scris cu litere mari: iremediabilă e numai greșeala de a te lăsa strivit. Poate că ați înțeles în sfârșit din asta cine sunt, domnilor. Ați observat că de când am început să vorbesc nu fac decât să repet eu. V-am spus ceva până acum în afară de gândurile mele, de amintirile mele? Nu pot altfel, deoarece simt nevoia să mă explic. Dar cu cât mă explic mai mult, cu atât am impresia că mă încurc mai mult. Se pare că pentru mulți înși înțelepciunea este arta de a te iubi numai pe tine, fără ca asta să bată la ochi. Eu nu sunt nici pe departe un înțelept. Poate că nu mi-am detestat defectele cât ar fi trebuit. M-am lovit totdeauna de gândul că au grijă de asta ceilalți. Dar iubesc multe lucruri dincolo de mine. Spun eu, numai pentru că vreau să mă explic și pentru că în timp ce vreau să mă explic, mi se pare că intru în conflict cu cei care mă ascultă. Nu vă reproșez nimic. Vreau doar să vă arăt că am visat mereu binele și toate mi-au ieșit pe dos. Știu că mărturisirile prea sincere par scandaloase. Mulți s-au învățat cu o anumită pudoare a minciunilor cuvincioase. Tresar când le spui prea direct ce ai de spus. Nu mă feresc să-mi recunosc defectele, chiar le exagerez într-un sens. Sunt gata să accept că defectele mele s-au transformat în destin, ceea ce în adâncul meu nu vreau să cred. Nu eu am creat cobrele pe lume și nu eu am împărțit oamenii în îmblânzitori și victime. Nu eu am țipat în frizeria aceea, deși aș fi putut să o fac. Eu cel mult pot fi acuzat că n-am zis. O criză de isterie, am mai văzut noi de-astea. Sau măcar dacă aș fi ales limpede între două căi, ori să nu mă iubesc deloc, ori să nu mă iubesc decât pe mine, ori sfânt, ori șobolan. Nu poți să fii și una și alta în același timp. Sunt gata să iert pe cei care m-au împins în pustiu și să caut răul numai în mine. Fără să vă dați seama, v-am atras într-o cursă. E momentul să recunosc. Credeați că ascultați o spovedanie și de fapt ascultați o pledoarie. Sala asta de așteptare, pustie, nu e confesional, ci sală de tribunal. Pentru că am rămas singur cu pustiul, m-am hotărât să înfrunt cel mai dificil dintre procesele mele și cel mai inutil. Nu mai am timp de nuanțe acum. Vă spun, deci, fără ocoluri, că mi-e frică. Asta înseamnă că duc cobra cu mine. Se va culca alături de mine ca o umbră în deșert și când voi deschide ochii se va legăna amenințând să mă muște. Îmi e într-adevăr frică, domnilor. Nu că o să mor în deșert de sete, voi găsi poate o oază unde să beau apă. Nu mă tem nici de șacali. Mă tem numai de fiara din mine, care simțind deșertul va mărâi și mai tare decât până acum
și va vrea să termine răfuiala cu Dumnezeu. Aici încă mă apără amintirile, dar în deșert voi fi singur cu această fiară. Acolo își va ridica botul umed și dezgustător de care mi-e greață. Nu aștept de la dumneavoastră un verdict. Îmi cunosc singur și vinovățiile și dreptatea. Am vrut numai să vă previn, să nu mă judecați greșit dacă va trebui să-mi aruncați și mie o monedă, temându-vă să nu vă muște cobra. Am vrut să știți cum s-au întâmplat și se întâmplă toate. Plec, domnilor. Doamne, apără-mă de mine însumi. Ați ascultat Viața pe un peron, scenariu radiofonic de Carol Erdős, după romanul omonim al lui Octavian Paler. Regia artistică Gavril Pinte. Distribuția a fost următoarea: el, Carol Erdős; Eleonora, Felicia Pinte; judecătorul, Zoltan Octavian Butuc; dresorul, Gavril Pinte; regia de montaj, Florin Bădic; regia de studio, Milica Creinicianu; regia muzicală, Patricia Prundea; regia tehnică, inginer Mirela Georgescu; redactor și coordonator de proiect, Magda Duțu. O producție a Teatrului Național Radiofonic, decembrie 2009.